o dată pe an, ca Eclipsa sau ceva. Bună ziua și bine v-am găsit la For the Plot, o emisiune online despre filme, regizori, scenarii, în care o să facem un deep dive în presupuneri și interpretări și o să deraiem către orice mi se mai pare mie relevant pentru filmul pe care îl aleg pe moment. Am interiorizat tot feedback-ul pe care mi l-ați dat în primul episod acum un an, așa că o să-mi temperez un pic ritmul de vorbire. Sincer, nu mă așteptam ca cineva să acorde atâta atenție la ce am de spus, dar iată-ne la episodul 2, în care o să facem un deep dive în The Zone of Interest, ultimul film al lui Jonathan Glazer. Înainte să începem, vreau să vă mulțumesc din inimă pentru tot ce ați scris în comentarii, pentru că v-ați luat din timp să scrieți. Mă motivează să lucrez activ și extensiv la ce mai fac eu aici. Sunteți grinda casei ideilor mele. Bun. Acum că v-am lucrat puțin la sentiment, puneți-vă centurile pentru că o să plecăm într-o călătorie de introspecție, răspundere colectivă și etică. O să încerc să conduc cât de lejer îmi permite tema acestui film. Deși dacă v-ați făcut temele și ați văzut filmul, știți și voi ce încărcătură avem în portbagaj. Să-i dăm drumul. Capitolul 1. The Birth of Jonathan Glazer. E un joc de cuvinte aici pentru că Birth este al doilea film regizat de Jonathan Glazer. Am sărit câțiva pași din viața dânsului ca să fac această glumă, așa că ne întoarcem puțin în timp, cronologic, prin 93, pe la începuturile carierei lui. Închin acest pahar fictiv de bere în cinstea acestei cariere de regie, care a început cu reclame la Guinness și Stella Artois și a continuat cu mulți alți clienți, pe care Glazer i-a câștigat în cadrul unei agenții de publicitate din Londra. 4 ani mai târziu primește titlul de Director of the Year de la MTV pentru mai multe videoclipuri muzicale. A făcut pentru Radiohead, pentru Massive Attack, pentru Nick Cave and the Bad Seeds, pentru Blur. Într-un final ajungem la primul lui feature film, care, în ochii mei, înainte să existe The Zone of Interest, este cel mai bun film al lui. Sexy Beast. Dacă îți plac filmele cu gangsteri, umorul englezesc și pop culture, filmul ăsta le are pe toate. Plus, la vremea aia, unele dintre cele mai creative open sequences și title cards. Ray Winston și Ben Kingsley joacă îngrijorător de natural și au o chimie mai bună decât a lui Walter și Jesse în 5 sezoane de Breaking Bad. Este de asemenea un film regizat cu un buget foarte mic. Foarte mic. 4 milioane de dolari, care a produs în box office de 2 ori jumate bugetul investit. Ceea ce, până la The Zone of Interest, nu s-a mai întâmplat cu filmele lui Glazer. Următorul lui film, Birth, având ca protagonistă pe Nicole Kidman, a stârnit niște controverse în legătură cu relațiile dintre personaje, de anumite scene pe care publicul le-a considerat abjecte, pe care oricât de mult a încercat Glazer să le dezmintă, nu au fost trecute cu vederea de către public. Ceva ce cred că știm cu toții până în punctul ăsta se va întâmpla și cu The Zone of Interest. Și pentru că s-a creat această controversă în jurul acestui regizor, ghiciți cine a intrat pe fir? You guessed it! A24. Cu această ocazie doresc să ținem un moment de reculegere pentru probabil cel mai underrated film al lui Jonathan Glazer. Under the Skin. Filmul ăsta a fost atât de revoluționar din punct de vedere al producției, încât nu a meritat deloc insuccesul pe care l-a primit. Cu un buget inițial de 13 milioane de dolari, a fost un eșec total în box office, cu doar 7 milioane de dolari intrările. Prin comparație, Team Building a avut un box office de intrări de 5 milioane de dolari. Hai să ne oprim puțin și să ne întrebăm, cum s-a întâmplat asta? Pentru că este inacceptabil și dacă Jonathan Glazer se uită acum la mine, mi-aș dori să îmi cer scuze public. Aveam doar 18 ani când a apărut acest film și nu am putut să iau apărarea ca lumea din orașul Pucioasa. Un film care a stat aproape 10 ani în producție și preproducție, cu un rol excepțional jucat de Scarlett Johansson, cu un efort imens de a încerca să îmbini setul cu efectele de postproducție. Cum am lăsat filmul ăsta să failuiască atât de rău? Tematica este atât de sensibilă și conduce foarte mult către introspecție. Poți extrapola către teme adiacente precum alienarea, vidul, chiar și feminism. Vizual,
e un deliciu, pentru că folosirea camerelor ascunse, un obicei în care Glazer o să-și dea doctoratul în The Zone of Interest, induce sentimentul ăsta de anxietate ca răspuns la agitația oamenilor din jur care te consumă ca individ. Probabil aici a fost plantată sămânța eșecului. 2013 este perioada de glorie pentru tot ce înseamnă universul Marvel, univers din care a făcut parte și Scarlett Johansson, mind you, și anul filmului The Wolf of Wall Street. Oamenii nu au avut răbdarea necesară să urmărească ceea ce în fond este un film art house. Și din păcate, Under the Skin a ajuns mult under the charts. Păcat, dar nu-i nimic ce o pauză de 10 ani nu poate repara. Mi se pare că dedicarea de care a dat dovadă Jonathan Glazer în ăștia 10 ani, în care și-a făcut research-ul pentru The Zone of Interest, în 10 ani de absență, a fost răsplătită cu vârf și îndesat. Pentru că, din punctul meu de vedere, The Zone of Interest este unul dintre cele mai bune filme ale anului 2023, pe locul 2 după mine, și un film de referință care va intra în istoria colectivă pentru mult timp de acum încolo. Hai să vedem ce se află în spatele acestei determinări ale lui Glazer și care au fost câteva cărămizi care au consolidat fundația acestui film. Mi-am tuns un pic strâm acest breton. Capitolul 2. And scene. Am trecut așadar prin câteva pagini de Wikipedia și 30 de articole mai târziu. Mă întreb câte reclame și videoclipuri ar trebui să filmeze cineva ca să ajungă într-un final la un feature film. Dacă este să ne luăm după Jonathan Glazer, 2 short films, 10 videoclipuri și 17 reclame. Jonathan Glazer este absolvent al Nottingham Trent University UK. Specializarea design de teatru. Asta pentru că în copilărie îi plăcea foarte mult să deseneze și asta se vede, în special în videoclipuri unde e și muzică să amplifice starea. Ba mai mult, teatrul a ajutat să dezvolte o gândire metodică. Scena te forțează să găsești soluții mult mai creative decât un spațiu deschis. Pe scenă trebuie să transpui aceeași emoție, fie că vrei să construiești o pădure sau că ești într-un spațiu urban. Mai departe, munca într-o agenție de publicitate vine cu o presiune în plus, și anume bugetul clientului. În reclame ești forțat să comunici informația foarte economic. Odată pentru că reclama este ceva foarte scurt și apoi din considerente financiare. Întrebați toate casele de producție românești ce părere au de overtime. Tipul ăsta de mentalitate o să dezvolte mai târziu nevoia asta de a arăta în film doar cadre esențiale. În ceea ce privește inspirația artistică a lui Glazer, el a menționat în mai multe interviuri că se simte foarte inspirat și are o apetență foarte mare pentru filmele europene, în afara spațiului englez, în general de cele italienești și rusești. Dar în același timp a declarat că filmul lui preferat este 2001: A Space Odyssey și totodată Kubrick este în topul regizorilor lui preferați. Ceea ce este de înțeles pentru că e un film care împletește perfect tehnica cu filozofia. Iar la Glazer vedem asta cel mai bine în Under the Skin. Un regizor care cred eu că i-a influențat cinematografia și mai precis acest ultim film, The Zone of Interest, s-ar putea să fie Haneke, cu filmul lui The White Ribbon. Dar revenim la acest subiect un pic mai încolo în Deep Dive. Am încercat să trasez o paralelă între cele 4 feature films al lui Jonathan Glazer, căutând o temă comună, și a fost destul de dificil, pentru că, spre deosebire de Yorgos Lanthimos, care am văzut că și-a definit stilul prin exploatarea unor teme comune în episodul trecut, Glazer aduce o abordare unică în fiecare dintre cele 4 filme. Dar, pentru că nimic nu o să mă oprească din a forța niște legături în stânga și în dreapta, am găsit numitorul comun. Și asta datorită unui short de-ale lui. The Fall este ca un aperitiv pentru The Zone of Interest. Mi se pare că încheagă foarte frumos toată cinematografia lui Glazer prin tematica intuiției. În Sexy Beast, Gal are acest sentiment foarte tensionat în legătură cu jobul care ei se oferă. Anna din Birth își urmează intuiția în ceea ce privește reîncarnarea fostului ei bărbat într-un copil. În Under the Skin, protagonista se folosește de intuiție pentru a-și marca următoarea victimă. Iar în The Zone of Interest, intuiția îți aparține ție, ca privitor. The Fall mi se pare că joacă ping-pong cu intuiția. Tensiunea se amplifică pe parcurs pentru că personajul își încredințează totul intuiției. Dar și tu, ca privitor, cu ajutorul intuiției, poți determina caracterul personajelor de altfel lipsite de identitate. Ca orice film, și cele ale lui Glazer pun în lumină niște mesaje sociale și abordează teme filozofice profunde, într-un mod foarte discret totuși. Și ne-am adunat astăzi aici ca să vedem în ce fel transmite mesajul și traduce filozofia ultimului său film, The Zone of Interest. Haideți cu mine!
Bine ați venit la capitolul 3, Our Own Zone of Interest. Sunt sigură că până la ora asta toată lumea a auzit toate părerile despre The Zone of Interest, dar pare că nu toată lumea a văzut filmul ăsta. Pentru acei oameni o să fac cel mai banal rezumat al acestui film, pentru că filmul este practic banal. Urmărim o perioadă din viața unei familii, dimineața la prânz și seara, în casa și curtea lor. Două detalii, dacă îmi permiteți, ne referim la familia lui Rudolf Höss, comandantul de la Auschwitz, și ne referim la casa care este perete în perete cu acest lagăr de concentrare. Asta este rezumatul. Nu se întâmplă nimic excepțional în film, nu există o intrigă care să șiftuiască cu totul acțiunea, pentru că în sine nu există acțiune, există doar viețuire. Mă rog, cel puțin pe de o parte a zidului. O să trec întâi prin niște detalii tehnice de producție ale filmului, pentru că în minuțiozitatea lui de absolvent de teatru, Jonathan Glazer a reușit să facă din această producție un personaj colectiv. Research-ul pentru acest film a început la scurt timp după ce Glazer a terminat ultimul lui film Under the Skin, în perioada în care cartea The Zone of Interest a lui Martin Amis, după care a fost oarecum inspirat filmul, a fost publicată, adică un deceniu aproape de research pentru acest film. Aproape la fel de mult cât mi-a luat mie să scriu acest review. Filmul a fost anunțat oficial în 2019, atunci când A24 i-a anunțat și distribuția, moment în care au început și pregătirile. Pentru o acuratețe cât mai mare a evenimentelor, Glazer a făcut parteneriat cu un muzeu de la Auschwitz, căruia i-a vizitat arhivele de multe ori. Așa a putut reconstrui în detaliu întregul set. Pentru designul de set a lucrat cu Chris Oddy, același om cu care a lucrat și în Under the Skin. Astfel, împreună au reprodus casa soților Höss până la ultimul bec și au amenajat grădina până la ultima buruiană, inclusiv piscina. Decizia de a filma într-un set fix lângă zidul de la Auschwitz, păstrând proporțiile și distanțele adevărate, a venit după ce au evaluat casa reală în care au trăit personajele reale ale familiei Höss. Din păcate, rezidența era privată și destul de uzată de timp. Glazer avea nevoie de o casă nouă, de pereți proaspăt vopsiți pentru a crea sentimentul de actualitate. Ce vedem de foarte multe ori în background, clădirile, furnalele din interiorul zonei de lagăr, fiind și ele parte din istorie, uzate, au fost recreate în postproducție. Designerul Oddy s-a folosit de imagini de arhivă pentru a recrea rezidența soților Höss. A durat câteva luni, iar grădina a fost plantată prin 2021 ca să fie deja înflorită pentru filmări. La filmări s-au folosit camere ultra performante, tot din aceeași dorință de a reda sentimentul ăsta crisp, de proaspăt. Nu s-au folosit lumini de set pentru că Glazer nu a vrut să cadă în această capcană a estetizării unui eveniment tragic, istoric, de dragul filmului. Scenele acelea filmate pe întuneric cu fata poloneză care strecura mere în interiorul lagărului au fost filmate cu camere termografice cu infraroșu obținute de la armata poloneză. Camerele și microfoanele nu au fost operate de crew on set și majoritatea au fost ascunse. De ce? Odată pentru a oferi actorilor posibilitatea asta de a juca rolurile cât mai natural, apoi pentru a introduce sentimentul de supraveghere constantă și a instala starea asta de anxietate pe care oamenii de partea cealaltă a zidului o simțeau în fiecare zi, și mai apoi pentru a avea o privire de ansamblu asupra unei scene din mai multe perspective. Am găsit o analiză foarte bună despre aceste perspective într-un clip pe YouTube pe care o să-l las aici. Practic, majoritatea scenelor din film ți se prezintă din toate cele 4 unghiuri și de obicei unul dintre unghiuri are în permanență prezente în spate turnurile de control, zidul, furnalele, orice, ca să-ți aducă aminte că undeva în background se întâmplă ceva grav față de ce vezi tu banal pe ecran. Asta pentru că în niciun moment nu trebuie să fim fermecați de cotidian și de luxul imaginii, încât să uităm ce se întâmplă de partea cealaltă a zidului. Alegerea de casting mi se pare absolut impecabilă. Ambii protagoniști, Sandra Hüller și Christian Friedel, au recunoscut că să joace în gândire, limbaj, mimică, un cuplu de naziști nu a fost pe cartea lor de bingo din 2021. Și deși inițial au refuzat să portretizeze aceste figuri naziste din motive
absolut de înțeles, abordarea lui Glazer i-a convins. Pentru că realmente este un point of view care nu a mai fost ecranizat până acum. În felul ăsta cel puțin. Eu m-am îndrăgostit iremediabil de Sandra Hüller, mai întâi în Anatomie d'un Chute și apoi și aici. Mi se pare că a fost anul ei de glorie, mi se pare incredibil cât de cameleonică este și prevăd un viitor strălucit. Din punctul meu de vedere, ar fi meritat Oscarul peste Emma Stone, dar... Iar pe Christian Friedel îl știu din White Ribbon al lui Haneke, care, culmea, explorează în linii mari cam același subiect, dar o să vedem un pic mai târziu cum filmul ăsta, White Ribbon, poate să fie un prequel foarte bun pentru The Zone of Interest. Vă recomand să căutați clipuri cu behind the scenes de la producția de la The Zone of Interest, sunt super interesante, o să las eu câteva aici și în descriere. Aș putea să vorbesc toată ziua despre producție, dar vreau să vă mențin interesul pe mai multe paliere ale acestui film, așa că o să mut un pic subiectul către altceva foarte important din film și anume sunetul. Ne-am familiarizat cu designerul de sunet din episodul trecut pentru că este același din Poor Things și anume Johnny Byrne. El spune că deși s-a folosit de câteva sunete de arhivă, pe majoritatea le-a înregistrat on the spot, la intervale corespunzătoare cu distanța față de spațiul de la Auschwitz, pentru a păstra caracterul de documentar, din respect și pentru a nu senzaționaliza. Pentru că Glazer a vrut ca aceste atrocități să nu fie văzute, doar auzite, sunetul a devenit un personaj în sine. Byrne vorbește despre două filme derulate concomitent, unul văzut și unul auzit, și fiecare spune o poveste total diferită. Angajată în acest proces de sunet a fost și compozitoarea Mika Levi, responsabilă pentru prologul și epilogul filmului, cât și pentru ambientul din scenele cu fata poloneză. Eu nu am rezistat până la ultima secundă în cinema, mi s-a părut atmosfera mult prea apăsătoare, din cauza sunetului a trebuit să iau o pauză, dar asta înseamnă că și-a îndeplinit scopul, a fost într-adevăr un coșmar. De ce toată nevoia asta de actualitate? Păi pentru că cam asta e toată șmecheria cu acest film. Pentru că asta se întâmplă și astăzi și trebuie să vedem și să o tratăm ca pe o actualitate. Monștrii de atunci care au plănuit Auschwitz până la ultimul șurub sunt monștrii de astăzi care ocupă teritorii ilegitim, construiesc închisori în aer liber, îngrădind drepturile umane și eradicând populații întregi. E foarte ușor să ne uităm din confortul casei noastre la niște oameni care comit un genocid și să spunem, eu n-aș putea fi niciodată asta, nu pot să cred că se întâmplă așa ceva. Dar adevărul e că monștrii nu există și totul este mână de om. Sunt oameni care au stat la baza Holocaustului, chiar dacă nu există urmă de umanitate acolo. Sunt oameni care stau azi la baza unui genocid. Tot oameni. Și pe un val ascendent al fascismului în întreaga lume, nu pot să mă refer la The Zone of Interest decât ca la cea mai actuală reprezentare umană la momentul ăsta. Deși mesajul lui a fost exprimat atât de clar și în film și în speech-ul de acceptare de la Oscaruri, pentru că The Zone of Interest a câștigat Best International Feature Film. Mulți oameni l-au distorsionat ca să se potrivească pe agendele lor. Pentru mine, filmul a fost foarte greu de urmărit prima dată, l-am văzut de 3 ori, pentru că nu m-am putut detașa de evenimentele actuale, deși filmul a fost lansat în 2023, înainte ca alte tragedii să ia amploare, mi se pare că lansarea internațională nu putea fi programată mai bine, dacă putem măcar să spunem chestia asta, pentru că filmul este o descriere a zilei de azi. Azi când eu scriu rândurile astea, zilei de azi când eu filmez clipul ăsta și zilei de azi când tu te uiți la clipul ăsta. Acestea fiind spuse, vreau să trecem la capitolul meu preferat din acest format și să vedem câteva detalii care poate ți-au scăpat, surse de inspirație și să ne rostogolim pe deal în teorii în capitolul 4. Easter eggs and deep dive. Am zis că m-am uitat la filmul ăsta de 3 ori, dar m-am uitat și cu 15.432 de perechi de ochi ca să scormonez și să găsesc detalii care poate vouă v-au scăpat, dar mie nu, ca să facem content, dar nu am găsit mare lucru în filmul propriu-zis, ci mai mult în literatura și referințele adiacente. O să încep totuși cu 3 chestii care mi-au atras atenția la o privire mai atentă. Primul lucru este această revistă din cadru, pentru că prea este pusă cu mâna acolo. Vorbesc despre revista nemțească Signal, publicată chiar de Forța Armatei Germaniei Rele, între 1940-1945. Ca să vedeți cât de puternică este propaganda, Signal era printre singurele reviste publicate color la vremea aia și cu o calitate de print foarte înaltă. Și nici măcar nu era atât de distribuită în interiorul Germaniei, cât înspre publicul internațional. Al doilea lucru despre care am făcut research este bucata asta de piesă de la minutul 68 din film, cântată de o fetiță poloneză, care este introdusă de o voce în ebraică, drept opera lui Joseph Wolf, scrisă în
1943 în Auschwitz III. În momentul în care fetița începe să cânte la pian, pe ecran apar și versurile în subtitrare. Sunbeams, radiant and warm, human bodies, young and old, and who are imprisoned here, our hearts are yet not cold. Este singurul moment din film în care obținem o mărturie directă a suferinței evreiești și este intenționat lipsită de voce. Joseph Wolf este un supraviețuitor al Holocaustului care și-a dedicat restul vieții expunerii crimelor Germaniei naziste. Vocea de care aminteam mai sus, că a introdus melodia de mai devreme, este chiar vocea lui. Finalul lui Joseph Wolf este probabil la fel de tragic ca restul vieții lui. Lumea academică germană a considerat că munca de o viață a acestui om are un impact mult prea mic și, din spusele istoricilor, bursele obținute de Wolf ca supraviețuitor al Holocaustului sunt biased. There can be the most democratic government in Bonn, the mass murderers walk around free, live in their little houses and grow flowers. Munca lui de documentare și mărturiile din interiorul lagărului de concentrare cu siguranță nu au fost în zadar. Tema Holocaustului este foarte prezentă în artă, cinematografie, literatură și asta nu poate să însemne decât că este un subiect care trebuie tratat cu foarte mult tact și ținut sub o constantă atenție în public, tocmai ca acesta să nu se mai repete niciodată. Al treilea lucru care mi-a atras atenția este însuși un membru din casting, și anume Christian Friedel, care cu 14 ani în urmă se găsește, iată, într-o altă ipostază într-un film despre Holocaust. The White Ribbon, al lui Haneke. Mie mi se pare că Jonathan Glazer s-a inspirat mult din acest regizor, în realismul redării poveștilor, în anumite tehnici de cameră. Și vreau să vă spun cum The White Ribbon ar fi putut prevesti succesul pe care l-a avut The Zone of Interest. White Ribbon se întâmpla cu câțiva ani înainte de primul război mondial, deci de-aia putem să-l considerăm un prequel pentru The Zone of Interest. Situat într-un mic orășel din Germania, filmul întâmpie o serie îndelungată de evenimente violente care vor avea repercursiuni asupra copiilor din acel sătuc. Acești copii, conform lui Christian Friedel, pot fi considerați viitorii agresori ai celui de-al doilea război mondial. De exemplu, comandantul armatei naziste, Höss, avea doar 13 ani când Franz Ferdinand a fost asasinat, lucru care a declanșat primul război mondial. Punct în care White Ribbon se termină. În realitate, Höss s-a înrolat în armată la 14 ani și a aderat la partidul nazist la vârsta de doar 22 de ani, de unde a tot avansat în grad până la începutul celui de-al doilea război mondial. Punct în care începe The Zone of Interest. Cele două filme, deși în antiteză în ceea ce prezintă registrul de culoare, sunt prezentate într-un mod auster, pentru a indica senzația de ordine și control. Un alt element comun este absența violenței din fața camerei. Asta e destul de comun pentru Haneke totuși, pentru că așa menține suspansul și în alte filme, gen Funny Games. În final, ambele filme aduc în lumină același aspect. Este important să ne punem și pe noi în ecuație atunci când ne aflăm în ipostaza de martori ai unui act de violență de mare amploare, la care doar asistăm dintr-un viewpoint privilegiat, din care putem reacționa cu claritate și impersonal. Aș vrea să trecem mai departe la câteva teorii din filozofie despre conceptul de evilness, goodness și moralitate. Și, în general, o să trecem prin câteva personalități mai cunoscute. O să încep cu un personaj care mi-a marcat parcursul ultimilor ani de liceu, după care m-am detașat ușor de el, pentru că am înțeles că pe unele teorii nu suntem pe aceeași frecvență, dar mi se părea mie foarte edgy atunci să-ți placă Nietzsche. Citim împreună dintr-o culegere mică de aforisme despre dragoste și ură. Am încercat eu să traduc aici. Trebuie să ne gândim la oameni care azi sunt cruzi ca stadii ale unor culturi succesoare care au rămas până în prezent. Ei ne arată ceea ce cu toții suntem și asta ne sperie. Ulterior ne vorbește despre cum în aceeași măsură în care nu există păcate în sensul metafizic, nu există nici virtuți. Și că acest realm al moralității este perpetu fluctuant. Acum. Eu nu aș vrea ca acest citat să fie interpretat drept scuză pentru criminali. Pentru că, vezi, Doamne, există un pat ereditar și linia moralității este volatilă. Am adus în discuție doar pentru a dezbate ideea asta că răul este înnăscut. Pe pagina 27 deja am notat un citat cu very good. Deci o să-l citesc în totalitate și îl discutăm ulterior. The ground for all morality can only be prepared when a greater individual or collective individual, as for example society or the state, subjects the individuals in it, that is, when it draws them out of their isolatedness and integrates them into a union,
Force precedes morality. Indeed, for a time morality itself is force to which others acquiesce to avoid unpleasure. Later, it becomes custom, and still later, free obedience. And finally, almost instinct. Then it is coupled to pleasure, like all habitual and natural things, and is now called virtue. Ce zice nene omul ăsta aici? Pentru nihilistul ăsta nimic nu e bun intrinsec și majoritatea caracteristicilor determinate uman, gen moralitatea, își au rădăcina în uz și nu în spiritualitate. Bună ziua! Terenul pentru moralitate, zice el, că e mai întâi arat de un individ sau un colectiv care are puterea să exercite genul ăsta de credibilitate prin forță oarecum unificatoare, dacă pui așa mâna la ochi. Forța precede moralitatea, adică cineva trebuie să dicteze linia asta a moralității. Vorbim aici de un individ sau de istorie în general. Chiar dacă la început știm cu toții, de exemplu, că este bine să nu ucizi, sunt anumiți actori de putere care dictează în ce limite se încadrează această faptă ca imorală. Limite la care societatea aderă, de cele mai multe ori fără să protesteze, pentru a evita diverse alte neplăceri. Și apoi devine un obicei în societate, apoi obediență de bunăvoie, instinct, începe să provoace satisfacție, ca orice alt obicei, și apoi o numim virtute. Ce demonstrează el cu acest argument este că există un fir roșu între păcat și virtute și că pe acest fir se balansează moralitatea. În cazul nostru, în acest film, ura trebuie nutrită și alimentată și propagată și dacă se îndeplinesc toate aceste condiții, este foarte ușor să cadă în spectru opus. Și dacă ne uităm la situația actuală, mi se pare acest citat un template foarte coerent pentru propaganda din jurul constituirii și apoi a expansiunii colonizatoare a statului israelian pe teritoriul palestinian. Ca să mă întorc pentru ultima oară la Nietzsche, există un caracter foarte postmodern, progresist, o să mă arunc în a spune, în teoria lui despre pedeapsă și violență. Pentru el, societatea nu a vindecat brutalitatea războiului premodernitate, doar a transformat violența într-un spectacol, ascunsă sub formă de contracte, în termeni legali și care doar în urma rezistenței la opresiunea forței obiceiului societal de care vorbeam mai devreme, iese la suprafață cu adevărat ca violență. În termeni mai simpli, ne este foarte greu acum să identificăm ceva ca un act de violență decât dacă vedem un protest despre asta. Pentru că ne-am obișnuit, forța unor actori, mai bine zis, ne-a obișnuit să o privim ca pe ceva normal. Asta încearcă și Jonathan Glazer să ne spună în The Zone of Interest, că s-a ajuns la o obișnuință a violenței sub ochii unor privitori care au acceptat-o. Și ca să închei această mini-listă de personalități care mi-au marcat mie adolescența pentru că mi se păreau mie edgy și controversați, o să continui cu Slavoj Žižek, care ne îndeamnă să renunțăm la ideea că umanitatea este construită inerent pe bine sau rău. El ne zice că noi ca oameni suntem maestri la a justifica acte de cruzime prin construirea unor narrative care aduc aceste acte pe teren acceptabil. Ne aduce aminte că nu există bine fără rău și dacă tu, colectiv, crezi că poți să faci bine fără rău, poți ajunge să faci încă și mai mult rău. Și exemplifică chestia asta prin istoria Germaniei naziste. Aduce practic în prim plan ideea asta de echo chamber al moralității, în care actorul ăla de forță de care vorbea Nietzsche poate convinge un colectiv că binele lui moral este binele atot suprem. Și apoi ne prezintă un pic versiunea hegeliană a moralității, de parcă nu era suficient de greu să îl înțelegi pe Hegel, acum trebuie să te mai chinui să înțelegi și din sâsâiala ăstuia, adică aceea că the first stage of being human is madness, unde madness, la fel ca la Foucault, se referă la alegerea radicală de a respinge constructul social și comunitatea în favoarea stadiului incipient animalic al omului. Hegel spune că din această decădere percepută la nivel societal, dar mai ales religios în perioada aia,
Omul a creat civilizația. Fără acest rău moral, nu am fi avut binele cultural. Nu există deci rău inerent și pe o axă a timpului nu există o moralitate supremă non-contextuală, doar o forță care dictează și o accepțiune taciturnă care banalizează ulterior binele presupus comun. Wow, ok, a fost enorm de multă informație, dar pentru puțin timp m-am simțit înapoi la master la filozofie și cam ăsta este farmecul deep dive-ului. Am plecat de la acest film care a vrut să fie intenționat și subversiv, nu atât de deep, și care dimpotrivă a vrut să ne arate banalitatea zilelor de atunci și am ajuns să facem analiză pe text pe Hegel. Pentru că e impresionant cum un film ca The Zone of Interest poate să spună atâtea chestii în atâta liniște. Mă uit la tot research-ul ăsta pe care l-am făcut într-un text alb-negru și mă gândesc că vorbesc despre un film atât de color. Pare că tot ce am vorbit este într-o antiteză completă and I love it. I love Jonathan Glazer, I loved The Zone of Interest. Și o să-i acord nota 10 din 10. Nu uitați că de la el vă recomand cel mai tare The Fall și Sexy Beast. Vreau ca data viitoare să vorbim despre unul dintre filmele mele preferate, All Time, regizat de cel pe care l-am menționat mai sus, ca inspirație de prequel pentru The Zone of Interest, Michael Haneke cu Funny Games. Eu sunt Ruxandra, vă mulțumesc și ne vedem data viitoare la For the Plot.